Da, vezi ce frumos. Ia să vedem. Ia. Opa! Ia. Ia să vedem și mai departe. Opa! Ia. Uite ce carte frumoasă, vezi? Hai, hop. Cine ce? Bunica, bunelul și nepoțica Mașinca, da? Ia, opa! Hai, apucă. Așa. Urs facem mor, da? Hai. Opa! Da, hai. Opa! Așa, pune în cap aici, ia uite, da? Ia cum arată. Pune în cap. Uite aici, doi șoricei. Vezi șoricei? Ia. Hop. Ursul mor. Veverița. Ia uite-te aici, ia uite ce carte frumoasă, ia uite-te. O, ce jucării frumoase.